Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vă mulțumesc pentru că sunteți astăzi cu mine, vom vedea împreună ce ne spune energia pentru zilele ce vor urma. Luați în considerare faptul că aici vorbim despre un potențial, despre rezonanță, vibrație, despre întreaga lume, abordez situația sau energia la nivel mundan, dar și individual. Toate planetele de generație, planete importante, sunt în aspecte tensionate, mai puțin Pluton din Vărsător, care stă liber și privește, veghează ceea ce se întâmplă în întreaga lume, pentru că prin intermediul lui Saturn, prin intermediul lui Jupiter, prin intermediul lui Uranus, șlefuiește alături de aceste arhetipuri o nouă lume. O nouă lume în care ar trebui să fim cu toții egali, să avem resurse libere, să avem resurse toți la îndemână. În acest moment, Marte este într-o tensiune de zile mari cu Uranus și Jupiter cu Saturn. Sunt aspecte de quadratură care aduc provocări, care aduc schimbări, care aduc multe conștientizări, dar aceste tehnicalități pe voi nu vă ajută. Să spunem că ceea ce am discutat ieri despre energia lui Uranus în Taur se resimte acum în întreaga lume și vedem bine câte conflicte avem, conflicte care, din punctul meu de vedere și nu doar al meu, sunt convinsă că mai sunt oameni care văd dincolo de cărțile citite ceea ce se întâmplă, au la bază piața financiară. Marte în Fecioară acum ne spune: pune-te la adăpost, aranjează-ți viața, asigură-te. Din ce punct de vedere vrei tu? Nu sunt vremuri pentru a ne gândi la floricelele de pe câmpii, nu sunt vremuri în care să fim superficiali, pentru că există foarte multă nedreptate în acest moment și lumea va fi divizată cel puțin până în anul 2030. Miza este sufletul tău, energia ta, puterea ta de a crea. Pe tine se bazează în acest moment întreaga omenire, oricât de mic și de insignifiant ai crede că ești. La nivel individual, personal. Pot fi chestiuni financiare care să te agite, pot fi mici critici, pot fi situații din care ai de învățat, poate fi ceva de genul rană deschisă care este doar pansată, dar trebuie cicatrizată, poate fi acel moment de curaj nebun prin care să schimbi ceva în viața ta. Pentru că despre asta este vorba, despre curaj. Și când Uranus intră în Gemeni, va fi doar despre curaj. Saturn și Neptun în Berbec remodelează lumea, trasează noi direcții. Pe de o parte iluzorii, pe de altă parte responsabile. Iar tu vei alege din ce tabără vrei să faci parte, pentru că nu suntem toți la fel. Avem și aspecte favorabile, așa cum spuneam, și anume acelea care au legătură cu responsabilitatea. Când faci ceva și faci bine, acel lucru făcut bine va dăinui în timp. Sunt vremuri în care, cu cât te adăpostești mai bine, cu cât îți creezi o viață mai sigură, mai responsabil, cu atât mai bine poți fi. Mercur este în Rac. Putem învăța din istorie și din trecut. Energie. Lupta este pentru energia ta, pentru sufletul tău. Nu este vremea să pierdem timpul. Poate fi o perioadă în care cineva își direcționează foarte puternic energia către tine, să ai senzația așa că ești urmărit sau să ai senzația că ceva se întâmplă, că ești privit, și sunt vremuri în care ideal ar fi să fim înțelepți. Învață din orice situație, așa cum am mai menționat și în ocaziile anterioare. Energie, leadership și creativitate. Folosește aceste momente de maximă importanță să analizezi și să planifici viața ta, structura ta, evoluția ta. Alții dintre voi s-ar putea să vă confruntați cu chestiuni reale despre viață, supraviețuire, salarii, materie primă, hrană, sănătate, corp fizic.
Însă lucrurile acestea pot fi toate cucerite, să le spunem așa. Puteți avea foarte mult succes în perioada ce urmează, în acțiunile mici sau mari pe care le întreprindeți. Rădăcinile. Tipare sănătoase, deprinderi comportamentale sănătoase și creștere cumva prematură. Proiecte care pot căpăta contur sau conflicte minore care pot deveni conflicte majore și aici sunt convinsă că mă înțelegeți despre ce vorbesc. Să vedem. 9 de spade. Zece de spade. Asul de cupe. Judecata. Și 3 de bâte. Progres. Traversăm o perioadă în care foarte mulți dintre noi suntem obosiți. Foarte mulți dintre voi sunteți obosiți, epuizați și dacă vedeți că situația din viața voastră vă apasă foarte tare, dacă simțiți că nu aveți loc să vă manifestați, să acționați, încercați să vă faceți un plan, să faceți o strategie, să gândiți pe termen lung niște lucruri și să extrageți ceva bun din ceea ce vi se întâmplă pentru a putea face alchimie, pentru a putea transforma situația respectivă. Pentru unii dintre voi este vorba despre treburi în casă, despre rutină, despre zile încărcate, zile în care veți avea foarte multe lucruri de făcut, atât la locul de muncă cât și în viața voastră personală și despre faptul că indicat ar fi să nu fiți orgolioși, pentru că s-ar putea să fie ceva de genul efect de bumerang. Fiți foarte conștienți în zilele ce vor urma, pentru că situația se poate flamba din ceva mic să se transforme în ceva mare. Pe de altă parte, cei care aveți proiecte în desfășurare, gânduri, aspirații, gândiți-vă că acestea pot căpăta sens, pot lua amploare foarte rapid, cu atât mai mult cu cât voi sunteți optimiști, aveți foarte mare încredere în voi înșivă. Este o perioadă și o etapă de analiză în care ceea ce plantăm acum va crește. Dacă noi sădim acum niște gânduri optimiste, facem bine, bine vom culege, pentru că așa este lumea în care trăim noi. La nivel de relații, sunt niște discuții care se încheie. Apare o vindecare, apare o perioadă mai ușoară sau apare nevoia de a curăța ceva, de a vindeca ceva, de a sta de vorbă, de a încheia niște conflicte. Și lucrurile acestea să știți că se pot implementa foarte ușor, puteți ajunge la o soluție, vă puteți baza pe partenerul vostru sau puteți face niște drumuri. Aici sunt niște soluții optime, niște soluții favorabile pentru aceia dintre voi care aveți cupluri stabile. Ideea este că trebuie să trageți puțin în perioada ce urmează, oricât de obosiți v-ați simți voi. Pentru alții dintre voi pot fi situații care cer să fie analizate, dar fără orgoliu, dintr-o perspectivă foarte înțeleaptă, foarte înaltă, foarte obiectivă, pentru că așa veți debloca. Veți debloca acele lucruri care nu vă par accesibile. Veți putea debloca o relație. Este o perioadă în care se pot vindeca răni de mult deschise, mai ales pentru că îl avem pe Mercur în Rac. Poate fi vorba și despre familie, frați, surori sau familie extinsă, niște conflicte vechi care acum se pot încheia. Se poate face pace. Aștept și eu cu sufletul la gură să văd ce se întâmplă în lume, pentru că se tot întrunesc cu oamenii ăștia și sunt într-adevăr cu ochii pe piața financiară, pentru că de asta depinde totul. Se stârnesc reciproc apele, însă apele acestea se pot calma prin intervenția unor oameni foarte înțelepți, pe care îi aștept să iasă în față. Aici cineva te ajută. Dacă simți că ești la capătul puterilor, te poate ajuta cineva. Poți face echipă cu o anumită persoană sau, dacă simți că ești foarte obosit, te poți retrage puțin să te vindeci. Nu are niciun sens să lupți pentru o cauză dacă tu ajungi să te resimți energetic, fizic, emoțional după această luptă.
O dragoste nouă, o perioadă de singurătate care se poate transforma într-o perioadă de parteneriat. Parteneriat care, să știi că te poate duce departe, te poate duce către o relație stabilă. Poți cunoaște pe cineva. La nivel de sănătate, sistemul nervos, atenție la gânduri, atenție la frici, frica, spaimă. 9 de spade din nou, foarte mult stres, toată lumea este stresată în această perioadă și lezne de înțeles de ce, însă stresul acesta va lua sfârșit cu ajutorul nostru, în alta preoteasă, prin liniște, prin calm, prin descoperirea istoriei. Istoria noastră ne spune multe lucruri. Aceia dintre voi care nu înțelegeți anumite lucruri astăzi, nu știți cum să faceți ceva la locul de muncă, există o procedură, întrebați pe cineva pentru că, în mod evident, a existat acolo o anume persoană care vă poate da răspunsul potrivit. Căutați într-un manual, căutați pe Google, căutați undeva pentru că veți descoperi. Se descoperă niște lucruri. Alții dintre voi aveți aici un admirator secret sau tânjiți în tăcere după o relație, după o iubire. O iubire care acum vă cere să fiți înțelepți. Este o perioadă în care să fiți înțelepți pentru că lucrurile se vor desfășura, se vor dezvălui în fața ochilor voștri sub o formă care nu este dureroasă. Cavalerul de cupe, iubire, blândețe, vorbă bună care schimbă situații complicate, negociere, rezultate optime și favorabile. La nivel de plan financiar să știți că piața este fluidă, fluctuează foarte mult. Unii se pot îmbogăți în timp ce alții se uită cu disperare către viitor. Eremitul, foarte multă analiză. Marte din Fecioară, care primește energie de la Mercur în Rac. Istoria ne-a dovedit că orice s-ar întâmpla, noi putem trece peste anumite obstacole, dar putem să facem aceste lucruri prin optimism și prin uniune, toți la oaltă. Aici este vorba și despre cineva care se pregătește. O anumită persoană din viața ta se pregătește. Fie este vorba despre faptul că în sfârșit obții niște lucruri, afli un răspuns, primești o soluție, se implementează ceva, se semnează ceva, ori în sfârșit discutați. Sau trebuie să stârnești tu acest potențial, să discutați, să concretizezi ceva, să obții o finalitate, o concluzie. La nivel de sănătate trebuie să te uiți în trecutul tău și să vezi unde anume nu ai avut suficient de multă grijă de tine, pentru că poți să-ți schimbi viața și stilul de viață. 8 de monede. Unii dintre voi încasați niște bani, alții dintre voi puteți negocia, pentru alții dintre voi situația se rezolvă. Trebuie să vă zbateți puțin, dar într-un sens foarte optimist. Să faceți. Este o perioadă în care oamenii pot face cât n-au făcut în 10 ani. Este ultima 100 de metri cu Uranus în Taur pe gradul acela de urgență despre care vorbeam ieri. Încă se mai poate face ceva și încă mai avem puțin timp la dispoziție, dar avem. Nu este totul pierdut. 2 de spade. Treci peste un obstacol, este o luptă pentru idei aici sau trebuie să lupți pentru ideea ta, trebuie să ieși din zona de confort și din frică. Cineva depășește o situație stresantă, o situație care i-a îngrădit libera exprimare. Cineva reușește, uite, reușește să se apropie de tine sau tu să te apropii de un rezultat, de un om drag, de o tranzacție pe care vrei să o faci, de o soluție optimă la provocarea ta. Reușești ceva bun în perioada ce urmează. Roata destinului. Pentru că avem acest interval, acest culoar cu Uranus aici în Taur la grad de urgență, să ne reglăm conturile, să facem curățenie în viața noastră. Marte din Fecioară este practic împins de la spate de energia uraniană să miște lucrurile ordonat, să ne organizăm viețile. Cineva își pune ordine în gânduri și în idei aici. Capătă claritate o anume persoană și va vorbi, dar atunci când va ști exact
ce vrea să spună când va avea claritate maximă asupra propriei sale voințe. Este o hotărâre importantă care se ia pentru unii dintre voi sau o hotărâre importantă pe care o puteți lua pentru că sunteți avantajați. Se încheie pentru alții dintre voi un ciclu și începe o altă etapă. Faceți un upgrade, urcați o treaptă, avansați într-o oarecare măsură unii dintre voi. Căsnicia, cuplul, parteneriatul de afaceri sau parteneriatul de viață pe care îl aveți, care poate duce către momente foarte bune, către zile foarte bune, împăcare pentru unii dintre voi. Ceea ce vă îngrijora anterior se poate transforma în bucurie și energie feminină matură. Ori aveți ajutor din partea unei energii feminine, ori vă poate servi de drept exemplu energia feminină pură, care implică receptivitate. Primiți ceva, primiți niște bani, niște vești din străinătate, primiți un cadou care vă ajută, primiți un pont, o informație foarte utilă care vă ajută, sau trebuie să ne purtăm înțelept în perioada ce urmează pentru că așa vom reuși. Aici este o persoană care vă ajută pe foarte mulți dintre voi în zilele ce urmează să faceți niște demersuri importante. Fără de ajutorul acestei persoane, sigur că puteți rezolva, dar mai greu. Lucrurile nu se aranjează chiar așa de la sine. Un loc de muncă. Uite, data de 17 când filmez, transformare, schimbare activă, reînnoire. Vești care îți apar și o deplasare, o călătorie, o schimbare a cuibului, a casei, a locului. O relocare și de țară poate fi. Pentru unii dintre voi poate fi o sarcină sau încep niște lucruri noi care cel puțin o perioadă foarte bună de timp pentru voi aduc prosperitate, aduc siguranță materială sau aduc confort emoțional. Te înalți sau ești foarte bine pe o poziție, este o confirmare a această energie că ești bine unde ești, că ești în siguranță. Pentru fiecare dintre voi va însemna acest lucru în mod evident altceva. Să vedem ce ne spun și talismanele. Este un fel de energie care deschide un nou capitol, este o prefață a viitorului nostru potențial de trai, de viață. Se stârnește ceva, se mișcă ceva într-o direcție pe care tu trebuie să o trasezi acum. Zile cu bucurie pentru unii dintre voi în care lucrurile merg, în care rezolvați foarte multe aspecte importante din viața voastră. Însă trebuie să încercați să nu vă stresați, să nu vă obosiți prea tare, nu vă încărcați cu gânduri pentru că veți reuși să faceți lucrurile acelea. Uite, anxietate. Cineva anxios, exact cum am spus, cineva este anxios. Pentru alții dintre voi cineva vă simte lipsa, nu sunteți aproape unii de ceilalți, ar putea să vă despartă o apă, un teritoriu sau pur și simplu un statut, o responsabilitate, însă cineva vă simte lipsa. Un spectacol, asistăm la un spectacol și asta poate fi la propriu sau la figurat. Scena lumii. Singur faci o descoperire, singur rezolvi o problemă în perioada ce urmează, ai ceva ce te apasă, dar rezolvi. La nivel financiar, lucrurile se pot schimba sau ai nevoie de claritate asupra viitorului din perspectivă financiară, dar poți face niște lucruri, nu cheltui pe lucruri inutile. Un campus universitar și un început, examene, nevoia de a te adapta, poate pentru unii dintre voi nevoia de a vă îndrepta copiii către meserii practice.
simte momentul și acționează curajos. Este un mesaj important pentru unii dintre voi. Acționează curajos. Soarele și relaxare pentru unii dintre voi este concediu. O perioadă în care te poți relaxa. Măcar acum. Ia o pauză pentru că ai nevoie, altfel nu vezi situația limpede. Din nou perioada aceasta a Crăciunului și știu de ce spun asta, pentru că atunci va mai fi un aspect care conturează viitorul nostru ca și colectiv și posibilitatea să te refaci până atunci. Ai o posibilitate să te refaci până atunci sau să-ți faci niște planuri foarte clare pe termen lung. Poți schimba o situație, poți aplana un conflict sau te poți retrage dintr-un conflict pentru că situația a ajuns deja la maturitate. Asta este tot ce poți să faci acolo. Nu se poate face nimic mai mult. Nodul nord în Pești va curăța ceea ce este confuz, ceea ce este amestecat, unde există neclaritate. Se limpezesc apele pentru unii dintre voi. Sau poate aveți legătură cu cineva din Pești, microbiomul și creierul. Prin nervul vag, care este cel mai lung nerv din corpul uman, este ca o autostradă. Dacă nu mănânci bine, ești și anxios. Atenție la ce mănânci, pentru că se va reflecta și în modul în care gândești. O deparazitare, o detoxifiere, o chelare de metale grele te ajută în perioada ce urmează. Atenție la ce simți, senzația aceea din stomac. Unii dintre voi aveți premoniții, clar simțire, aveți încredere în intuiția voastră. Inițialele sunt W și V. W este inventat, așa cum și J a fost inventat și nu numai. Welcome. Vestul, cu ochii pe vest. Vântul. Pot fi și niște evenimente din acestea meteorologice destul de interesante. Tot în vest avem și cernul și să știți că lucrează. Puteți cerceta fiecare dintre voi, dar ce mai văd aici? Wife, energia feminină. La modul cât se poate de obiectiv, în acest moment, statistic vorbind în lume, sunt mai multe femei decât bărbați. Și aș putea îndrăzni să spun într-o notă foarte obiectivă și complet imparțială că dacă femeile nu sunt fericite, nici lumea în care trăim nu este bine. Și nu este o afirmație feministă, ci vă spun următorul lucru. Femeile ancorează energia și bărbații implementează, pentru că energia feminină este cea în recepție. Noi primim energia, informațiile din câmpul de energie, din eter, cum vreți să-i spuneți, și bărbații ulterior acționează în consecință de ceea ce energia feminină a ancorat, sau energia masculină, să spunem. Deci prin energie feminină ancorăm în aceste momente, putem aduce vindecare. Energia feminină poate face ca soarele să răsară. Prin iubire, prin vorbă bună, prin vindecare. Un început, o remediere senzațional de bună pentru o situație de criză majoră. Asta se poate întâmpla în perioada ce urmează. Și aici sunt convinsă că fiecare dintre voi va înțelege în funcție de situația și contextul actual, personal sau internațional, ceea ce am vrut să spun aici. Vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să fiți în siguranță oriunde ați fi în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!